Pentru mine, ca angajat la Opera Română, pe lângă activitatea artistică care se desfășoară la noi la instituție, normal că după 25 de ani, 26 de ani de activitate, mă simt atașat față de colegi, colectivitate și de instituție, n-am cum să o separ. Am ales să lucrez la Opera Română pentru că munca de creație m-a atras întotdeauna mai mult decât o muncă de serie sau o muncă de fază și pentru diversitatea muncii desfășurate aici, ăsta a fost criteriul pentru care am optat pentru așa ceva. Ca întâmplare trăită în Opera Română, mai deosebită pentru mine este chiar la începuturi, când încă eram ucenic în domeniul decorurilor și ăsta mi-a dat o lucrare, domnul maestru, să o finalizez și eu am crezut că am înțeles-o bine, dar de fapt am înțeles-o total greșit, pentru că așa am crezut eu atunci, înțelegeam altceva față de ce înțeleg acum. Și era și diferită față de munca desfășurată până atunci, o muncă de tâmplărie normală, nu de decor. Și bineînțeles că a trebuit să refacem toate elementele pe care le-am compromis, dar pe urmă m-am atașat, mi-am implicat și cu timpul am prins și eu și așa am devenit unde am ajuns astăzi. Cea mai complexă producție la care am lucrat pentru mine a fost spectacolul Cenușăreasa, o piesă foarte grea și unde au intrat o cantitate de material extraordinar, aproximativ 12 metri cub de cherestea la vremea aceea. Era pentru 3 muncitori, era foarte mult. Ore suplimentare și ne-am implicat foarte mult. Pentru mine ce a fost? Spectacolul era în regia domnului Emil Strugaru și Grigore Gorduț, scenograf. Dar până la urmă am răzbit, am scos-o, a ieșit bine. Nu am o scenografie preferată, din fiecare mi-a plăcut câte ceva. N-am ceva extraordinar de să zic că mi-aș dori, îl prefer. Fiecare piesă are lucrurile aparte, diferite, noutăți pentru mine.